Nu au trecut foarte multe luni de când parcarea din zona blocurilor C din municipiu a fost finalizată, iar locuitorii din zona au mai multe reclamații, putem spune nemulțumiri, de pildă acest stâlp situat în mijlocul benzii de circulație. Proiectantul, întrebați-l pe proiectant. Corect, nu? Spre ce vorbim? Ăla unde era normal, să-l pună? Nu e bine, ce să mai... Trasau marcajele diferite. Da, da. O altă soluție. Eu vă recomand să mergeți pe celelalte străzi să vedeți cum e. Vă rog din suflet. Da. Nu e corect, asta. Mami, nu e corect. Ce, da? Ce n-ai mai e corect? Nimic. E urât. Stați în zonă? Exact, stau din partea aia, la C31. Mă, e încă unul tot acolo. Dacă vreți să mergeți tot la fel, tot pe mijloc. Și vă încurcă? Încurcă la circulație când... De fapt, într-un singur sens, să zicem, când spre stânga. La fel acolo, dacă mergeți, să vedeți că și ăla e tot la fel. Dar primăria știe. Și nu a făcut nimic în sensul ăsta? Probabil că urmează. Și mai este încă unul și la Tumberon și ăla tot la fel. De fapt, trei stâlpi sunt care sunt puși aiurea. Încurcă circulația. La mine e simplu, ăsta-i traseul. Când ies de acolo, îmi duc nepotul la școală. Dacă gândești în altă parte, s-ar putea să iei stâlpul, să-l iei în față. Nu, nu încurcă, cu ce să încurci? Cum a spus și... Poftim? Nu, chiar nu, cu ce să încurci? Nu încurcă cu nimic. Nu e locul lui aici. Credeți că încurcă lumea? Șoferii, participanții la trafic? Normal, că dacă a făcut parcări aici, normal. Mai mult, cetățenii sunt nemulțumiți și de modul în care decurg proiectele din municipiu, aceștia invocând că străzile din Călăraș s-au transformat în adevărate șantiere de foarte mult timp. Mergeți pe toate străzile astea să vedeți ce dezordine și ce mizerie. Noi am venit, noi normal trebuia să mergem pe strada București. Și nu am mai mers și strada București, un dezastru de ani de zile, nu de acum, de ani de zile. Da? A fost primar cu 3 mandate și n-a făcut nimic. Da? Și cu 2. Nu, e o mizerie mare de tot. E un dezastru. Trebuie ca să o ocolești. Nu, femeile, voi, femeile, de ce nu mergeți și voi cum se mergea acum 30 de ani cu un pantof cu toc pe stradă? Pe trotuar? Avem? Nu avem. Despre asta vorbim. Da? Da? Cu întorse, cu mai multe probleme.